Acum trec să fac fusta de la această rochie. Vreau să fac pornirea tuturor rândurilor de la spate. Spatele am zis că îl consider pe acesta unde se vede o îmbinare foarte ușoară dintre rândurile de la cap. Deci acesta este spatele. După cum știți, platca are 12 motive. Voi lăsa nelucrate 3 dintre motive pentru aripioarele acelea scurte, deci 3 într-o parte și 3 în cealaltă, iar fusta o voi face pe cele 3 motive dintre aripioare pe care le unesc cu cele 3 motive din față dintre aripioare. Deci am odată acestea 3 și odată acestea 3. Marchez aceste motive ca să-mi fie mai ușor la lucru. Deci am zis așa, aici este spatele capului, care vreau să-mi vină exact pe mijloc, deci acesta ar fi mijlocul. 3 motive ale spatelui sunt acestea. O să pun un semn aici și un semn aici. Pentru față număr 3 motive pe care le las pentru aripioare și pun următorul semn. 3 motive pentru față, pun următorul semn și aceste 3 motive îmi rămân pentru aripioare. Așa. Primul rând de la fustă îl voi lucra pe dosul lucrului, începând cu spatele. Deci voi veni cu firul aici la primul semn. Îl dau pe acesta la o parte acum că mă încurcă și prind firul aici la începutul primului motiv de la spate. Acum, practic, dublez acest rând, ultimul de la platcă, acesta cu cele 5 piciorușe. Și mai vreau să fac o precizare. Acum voi lucra cu piciorușe duble prelungite pentru că sunt mai spornice. Haideți să facem. La început ridic un prim picioruș format din 3 ochiuri de lanț, un prim picioruș. Merg pe următorul picioruș în vârful lui, am grijă să nu prind brida și aici voi face un picioruș dublu prelungit. Am dat după croșetă, am prins croșeta în locul unde vreau să fac piciorușul, trag firul de la ghem și am 3 ochiuri pe croșet. Trag o dată prin primul ochi de pe croșetă, a doua oară trag prin următoarele 2 ochiuri și încă o dată prin următoarele 2 ochiuri și am format astfel un picioruș dublu prelungit. Încă o dată dau după croșetă, mă duc în următorul picioruș, cu grijă să nu prind brida, am tras firul, trag o dată prin primul ochi, apoi prin următoarele 2 și apoi prin următoarele 2. Am lucrat 3, mai am de făcut 2 piciorușe. Al 4-lea și acum îl fac pe al 5-lea. Fac 2 ochiuri de lanț și acum mă duc pe următoarele 5 piciorușe. Mă duc aici pe primul picioruș și fac un prim picioruș. O să le spun piciorușe lungi, nu le mai spun piciorușe duble prelungite pentru că este prea lung. Am făcut un picioruș lung, acum mă duc pe următorul picioruș din rândul anterior și fac chiar un picioruș lung. Al 2-lea. Îl fac pe al 3-lea. Al 4-lea. Și al 5-lea. Acum sar la următorul motiv și fac la fel. 5 piciorușe duble prelungite pentru început. Deci acestea 5, 2 ochiuri de lanț și pe cea de-a doua jumătate a motivului încă 5 piciorușe. Primul mi-e foarte greu să-l prind chiar în vârful lui și îl voi prinde sub acest ochi de lanț,
că se prinde mai ușor și practic este chiar deasupra primului picioruș din rândul anterior. Am făcut un picioruș lung, îl fac pe al doilea. Și acum al cincilea. Trecerea dintre motive o fac direct. Deci, practic, motivul se compune din 5 piciorușe duble prelungite, 2 ochiuri de lan și alte 5 piciorușe duble prelungite. Lucrez așa până ajung la semn. Am ajuns la semn, am făcut toate cele 5 piciorușe din a doua jumătate a motivului. Acum dau semnul la o parte. Sar aceste 3 motive de la aripioară și mă duc din nou la semn. Îl dau și pe acesta la o parte. Și mă duc acum și încep piciorușele în același mod de la acest motiv, de unde am scos semnul. Deci dau o dată după croșetă, pentru că voi face tot piciorușe duble prelungite. 1, 2, 3, 4, 5. Aici este primul picioruș al motivului. Și fac aici picioruș dublu prelungit. Următorul. Așa de 5 ori. Două ochiuri de lanț și fac și următoarele 5 piciorușe și merg așa din nou până la semn. Am făcut motivele și pe partea aceasta, am ajuns iar la semn. Îl dau la o parte și acum închiderea acestui rând o fac aici de unde am plecat. Sar peste cele 3 motive de la aripioare și mă duc și fac închiderea așa. Deci intru pe acest lănțișor, în vârful lui fac picioruș alunecat. Acum trec la următorul rând. Pentru aceasta ridic 3 ochiuri de lanț, mă întorc pe fața lucrului, că așa e normal să lucrăm pe fața lucrului, și modelul de la fustă vreau eu să fie puțin mai aerisit. Se lucrează și mai repede, este mai spornic. Și voi face piciorușe duble prelungite, despărțite cu câte un ochi de lanț. Iar pe mijlocul motivului voi face tot 2 ochiuri de lanț. Deci, practic, de la acest motiv am făcut un prim picioruș. Acum fac un ochi de lanț, sar un picioruș, mă duc la următorul și fac aici un picioruș dublu prelungit. Fac un ochi de lanț, sar un picioruș, mă duc la următorul, alt picioruș lung, ochi de lanț, am ajuns la mijloc, intru sub ochiurile de lanț, fac un picioruș dublu prelungit, 2 ochiuri de lanț, tot aici pe mijloc mai fac un picioruș dublu prelungit. Deci, vedeți, nu mai facem 2 ca la platcă, facem doar câte unul. Acum un ochi de lanț și acum în oglindă. Sar un picioruș, mă duc în al doilea, fac picioruș lung, ochi de lanț, îl sar pe acesta, mă duc în al doilea, picioruș lung, ochi de lanț. Și vedeți, în partea aceasta am 1, 2, 3 piciorușe lucrate și cu acesta 4. Deci motivul meu în partea dreaptă are 4 piciorușe. Aici am făcut 3 și ultimul picioruș îl fac aici, pe ultimul picioruș de la acest motiv, din rândul anterior. Acum, trecerea la următorul motiv o fac direct, fără să mai fac acel ochi de lanț. Deci voi lucra un prim picioruș lung pe primul picioruș de la următorul motiv, aici. Ochi de lanț, sar 2 piciorușe, mă duc între piciorușele următoare, fac un picioruș lung și un ochi de lanț, iar sar 2 piciorușe și fac următorul picioruș lung, ochi de lanț, am ajuns la mijloc. Aici fac
un picioruș lung, 2 ochiuri de lanț și alt picioruș lung. Ochi de lanț și acum în oglindă sar un picioruș aici, după mijloc doar unul sar și fac un picioruș lung, ochi de lanț. Acum sar 2 piciorușe, ochi de lanț și acum mă duc pe ultimul picioruș al motivului acesta și fac un picioruș lung. Mă duc pe următorul motiv, pe primul picioruș și fac următorul picioruș lung cu trecere directă, nu mai fac acel ochi de lanț. Ochi de lanț și reiau motivul ca și aici. Merg așa pe toată circumferința până ajung de unde am plecat, până aici. Mai am de făcut un motiv pe acest rând, am încheiat motivul de dinainte, am zis că trecerea o fac direct, deci după acest picioruș mă duc și îl fac pe următorul imediat în piciorușul următor. Fac un ochi de lanț, motivul începe aici. Mă duc după 2 piciorușe în spațiul acesta și fac un picioruș lung. Fac un ochi de lanț, sar 2 piciorușe și mă duc aici în spațiu dintre cele 2 piciorușe și fac un picioruș lung. Un ochi de lanț, am ajuns la mijloc, aici fac un picioruș lung, 2 ochiuri de lanț și încă un picioruș tot aici pe mijloc. Un ochi de lanț și acum în oglindă, deci aici am un singur picioruș, mă duc și aici tot după un picioruș și fac un picioruș lung, un ochi de lanț, sar 2 piciorușe, mă duc în spațiul imediat următor, fac un picioruș lung, un ochi de lanț, deci față de mijloc am 3 piciorușe, îl fac pe al 4-lea, pe ultimul picioruș al motivului, aici. Și am încheiat rândul. Încheierea o fac ca de obicei cu picioruș alunecat pe primul picioruș lucrat. Trec la rândul următor. Dacă nu-l număr pe acesta pe care l-am lucrat pe dos, este de fapt al 2-lea rând. La modelul de la fustiță voi face câte 2 rânduri cu același număr de piciorușe pe motiv. Astfel, aici, până în mijloc, am primul picioruș, apoi 3 piciorușe despărțite cu câte un ochi de lanț până la mijloc inclusiv. În partea cealaltă, evident, după cele 2 ochiuri de lanț, iar avem piciorușe despărțite cu câte un ochi de lanț și ultimul picioruș al 4-lea pe ultimul picioruș al motivului din rândul anterior. Modul de lucru se păstrează. Deci pe primul picioruș al motivului fac 3 ochiuri de lanț, adică un prim picioruș, fac un ochi de lanț despărțitor și acum este mai ușor. Mă voi duce pe spațiile dintre aceste piciorușe. Aici am 3 piciorușe în afară de acesta de margine, număr pe care vreau să-l mențin. Deci dacă unul va fi pe centru, al 2-lea aici, al 3-lea aici. Deci primul picioruș îl voi face aici, în acest spațiu. Un ochi de lanț, mă duc pe următorul spațiu, picioruș, ochi de lanț, acum mă duc pe mijloc și fac un picioruș, 2 ochiuri de lanț și tot aici pe mijloc încă un picioruș, ochi de lanț, mă duc pe următorul spațiu, fac un picioruș, un ochi de lanț, la fel pe următorul spațiu, am făcut 3 și acum mai trebuie să fac piciorușul de capăt, pe care îl fac pe ultimul picioruș al motivului din rândul anterior, aici. Am zis că trecerea la următorul motiv o fac direct, fără ochiul de lanț despărțitor. Deci mă duc și fac pe primul picioruș al motivului, care este acesta, fac un prim picioruș lung, un ochi de lanț și acum număr de la mijloc. 1, 2, 3. Aici trebuie să mă duc ca să mențin cele 3 piciorușe în afară de cel de margine.
Am ajuns la mijloc, fac cele două ochiuri de lanț, tot aici pe mijloc mai fac un picioruș, al doilea picioruș de pe mijloc și primul din jumătatea aceasta. Un ochi de lanț, mă duc pe spațiul următor, picioruș lung, ochi de lanț, iar picioruș lung, ochi de lanț pe spațiul următor. Am făcut 3, deci acum îl fac pe al patrulea, cel de margine. Și motivul se reia așa pe tot rândul, până ajung de unde am plecat, până aici. Sunt la ultimul motiv al acestui rând, fac primul picioruș cu trecere directă de la motivul de dinainte și acesta. Un ochi de lanț, 1, 2, 3, aici este următorul motiv. Am ajuns la mijloc, fac un picioruș, două ochiuri de lanț și al doilea picioruș tot aici. Acest picioruș este primul de la jumătatea cealaltă a motivului. Ochi de lanț, mă duc în următorul spațiu, de la mijloc am făcut 1, 2, 3 piciorușe, fac un ochi de lanț, fac acum și ultimul picioruș și închid rândul cu picioruș alunecat. Trec la următorul rând. La acest rând vreau să dau lărgime fustei. Voi lucra perechi de rânduri cu același număr de piciorușe. Deci până acum, în primul rând, am avut 4 piciorușe lucrate pe prima jumătate și evident 4 și jumătatea cealaltă, iar pe rândul următor am menținut aceste piciorușe, tot 4. Dar de acum încolo, la numărare, voi număra doar piciorușele acestea care vin făcute pe spații. Deci nu o să mai număr ultimul și primul picioruș. Acestea vor forma o nervură care va fi ușor sesizabilă, nu mai este necesar să o numărăm. Deci putem considera că în primele două rânduri am făcut 3 piciorușe. Acum voi face două rânduri cu câte 4 piciorușe. Pentru început ridic 3 ochiuri de lanț. Este piciorușul de margine pe care nu-l număr. Acum eu vreau să fac 4 piciorușe. Voi număra de aici de la jumătate. Fac un ochi de lanț. Și acum număr 1, 2, 3, 4. Deci al patrulea picioruș trebuie să-l fac aici. Pentru că vreau pe acest rând să am 4 piciorușe. 1, ochi de lanț. 2, ochi de lanț. 3, ochi de lanț. Și al patrulea pe mijlocul motivului. 2 ochiuri de lanț și acum jumătatea cealaltă. Tot 4 piciorușe trebuie să am. Patru ochi de lanț și am ajuns la această nervură care se va menține până la sfârșitul rândului. Deci este practic ultimul picioruș al acestui motiv și acum voi face primul picioruș al motivului următor. Și acum reiau motivul. Ochi de lanț și număr 1, 2, 3, 4. Deci aici trebuie să mă duc. Sunt la mijloc, am făcut 2 ochiuri de lanț și fac acum și jumătatea cealaltă. Unu, 2, 3, 4.
Acum fac ultimul picioruș al acestui motiv și încep următorul motiv și merg așa pe tot rândul, pe toată circumferința. Sunt la ultimul motiv, de la centru am făcut 4 piciorușe, am făcut un ochi de lanț, fac și ultimul picioruș al motivului. Și închei cu picioruș alunecat pe primul picioruș lucrat, aici. Trec acum la următorul rând. Acum vă rog să faceți diferența. Pe ultimul rând am 4 piciorușe lucrate. Înainte de el am avut 3 și înainte de acesta tot 3 piciorușe. Deci am menținut 2 rânduri cu 3 piciorușe. V-am spus, nu mai număr și ochiurile acestea de pe nervură, primul și ultimul picioruș. Acum, acest rând cu 4 piciorușe vreau să-l mențin, deci să fac tot 4 piciorușe. Pentru început ridic 3 ochiuri de lanț, care este de fapt primul picioruș al motivului pe care nu-l număr, el face parte din această nervură. Și acum vreau să mențin cele 4 piciorușe, deci va trebui să fac, începând de la mijloc, 1, 2, 3, 4. Aici va veni primul picioruș. Desar acest spațiu și mă duc în spațiul acesta. După cele 3 ochiuri de lanț aici, fac un ochi de lanț despărțitor și mă duc, am zis, nu în primul spațiu, în al doilea. Și fac un picioruș dublu, urmat de un ochi de lanț. Mă duc în următorul spațiu, ochi de lanț, am ajuns la mijloc, 2 ochiuri de lanț și acum număr, în afară de piciorușul de margine, am 1, 2, 3, 4, exact cum mi-am propus. Voi intra pe jumătatea cealaltă și voi face tot 4 piciorușe duble prelungite. Primul fac chiar aici, pe mijlocul motivului, un ochi de lanț, picioruș, ochi de lanț, deci de la mijloc am făcut 4, urmează să-l fac pe ultimul. Ultimul care este acesta. Acum trec la următorul motiv și voi face la fel. Fac primul picioruș pe nervură, ochi de lanț și acum număr 1, 2, 3, 4. Deci trebuie să mă duc aici. Ochi de lanț și merg așa în continuare. 4 piciorușe duble, 2 ochiuri de lanț, 4 piciorușe duble, făcute pe fiecare spațiu ca la motivul acesta. Merg așa până la sfârșitul rândului. Am încheiat și ultimul motiv de la acest rând, tot cu 4 piciorușe, ca și rândul anterior. Închei rândul ca de obicei cu picioruș alunecat. Și acum trec la următorul rând, unde vreau să am 5 piciorușe, în afară de piciorușele de pe nervură. Încep cu piciorușul de pe nervură, adică 3 ochiuri de lanț, plus un picioruș despărțitor. Acum, pentru că vreau să am 5, încep să număr, ca să știu unde mă duc cu primul picioruș. Numărătoarea o fac de aici, de la mijloc. 1, 2, 3, 4, 5. Deci aici trebuie să fac primul picioruș. Ochi de lanț și merg așa pe fiecare spațiu până la mijloc, unde trebuie să am 5 piciorușe. Am ajuns la mijloc, intru pe el, fac piciorușul și mă verific. În afară de primul ochi am 1, 2, 3, 4, 5. E bine. Fac 2 ochiuri de lanț și fac cele 5 piciorușe și pe jumătatea cealaltă, tot așa pe fiecare spațiu. Primul picioruș al celei de-a doua jumătăți îl fac tot aici pe mijlocul motivului. Aici întotdeauna trebuie să am 2 piciorușe pe mijloc. Ochi de lanț și mă duc pe fiecare spațiu și fac picioruș dublu, ochi de lanț,
Și acum verific. De la jumătate, de aici, am 1, 2, 3, 4, 5, ceea ce e bine. Fac cele două piciorușe de pe nervură. Acum fac ochi de lanț și trec la următorul motiv. Și iar verific unde trebuie să intru. 1, 2, 3, 4, 5. Deci încep cu acest spațiu. Și practic am început al doilea motiv de pe acest rând. Merg în continuare. Deci asta e nervura, am 1, 2, 3, 4, 5. Este bine. Și se continuă la fel pe toată circumferința până la capătul rândului. Acum, dacă vrem o regulă pentru modul de lucru al acestor creșteri, observați că începem de aici. Aici am 3 rânduri de piciorușe. Când am vrut să mențin cele 3 piciorușe, cu primul picioruș am sărit un spațiu și m-am dus în următorul. Când am făcut trecerea la 4 piciorușe, primul picioruș din cele 4 l-am făcut imediat după nervuri, în spațiul imediat de după nervuri. Când am vrut să mențin cele 4 piciorușe ca și aici, primul picioruș din cele 4 l-am făcut nu în primul spațiu dintre nervuri, în al doilea. Aici am iar creștere, deci la creștere primul picioruș îl fac în primul spațiu. Următorul rând, când o să vreau să mențin aceste 5 piciorușe, primul picioruș nu-l voi mai face în primul spațiu, îl voi face în cel de-al doilea. Și continui să lucrez fustița până ajung la o lungime pe care o doresc eu. Am terminat și primul rând de 5 piciorușe. 1, 2, 3, 4, 5 este primul rând. Anterior am avut 1, 2, 3, 4. Acum vreau să fac cel de-al doilea rând de 5 piciorușe. Deci vreau să mențin aceste piciorușe constant. Modul de lucru este asemănător cu rândurile anterioare. Încep cu 3 ochiuri de lanț. Mai fac un ochi de lanț despărțitor. Și acum am zis că vreau să mențin acest număr de piciorușe. Deci nu o să mă duc aici în primul spațiu, o să mă duc în al doilea. Dar ca să mă verific, număr de aici. 1, 2, 3, 4, 5. Deci aici este spațiul unde trebuie să fac primul picioruș. Aici. Am făcut și primul picioruș de pe mijloc, adică de la prima jumătate și acum număr. Pe acestea nu. 1, 2, 3, 4, 5. E bine. Fac 2 ochiuri de lanț. Fac primul picioruș al celei de-al doilea jumătăți tot aici pe mijloc și continui în aceeași manieră. Mă duc pe fiecare spațiu, fac un picioruș lung, un ochi de lanț. Și vedeți, până în nervură mi-a rămas un spațiu pe care trebuie să-l săr. Dar oricum mă verific. 1, 2, 3, 4, 5. Am făcut 5 piciorușe, fac ochiul de lanț și acum voi face nervura aceasta de 2 piciorușe. Ochi de lanț și trec la următorul motiv. Deci nu mă duc în primul spațiu, mă duc în al doilea. Și continui lucru așa pe tot rândul. Apoi voi face 2 rânduri de câte 6 piciorușe și așa mai departe în funcție de cât de lungă vreau să fac eu această fustiță. În rândurile în care voi avea 6 sau 7 piciorușe se lucrează absolut asemănător. Am continuat să lucrez
Ultimul rând făcut este un rând pe care am 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 piciorușe lucrate, iar acum vreau să nobilez puțin această fustă și voi face niște dungi, mai precis 3 dungi. Aceste dungi sunt rânduri lucrate numai cu piciorușe lungi, pe care le fac așa. Aici la începutul rândului ridic 3 ochiuri de lanț, un picioruș corespunzător la al doilea picioruș din nervură. Pe fiecare ochi de lanț despărțitor dintre piciorușele de mai jos, voi face un picioruș lung. Merg în continuare și fac un picioruș lung și pe următorul picioruș din rândul de mai jos. Acum fac un picioruș pe acest ochi de lanț. Urmează un picioruș, fac și aici un picioruș lung. Pe ochiul de lanț iar picioruș. Și merg așa până la mijloc. Am ajuns la mijloc. Aici pe mijloc fac un picioruș lung, 2 ochiuri de lanț și alt picioruș lung. Ca de altfel pe toate rândurile din rândurile anterioare. Continui să lucrez în același fel. Un picioruș lung pe piciorușul din rândul anterior, altul pe ochiul de lanț și în continuare la fel. Unul pe picioruș, unul pe ochiul de lanț. Am ajuns la nervură și pe aceasta o lucrez în mod obișnuit, adică 2 piciorușe consecutive, câte unul pe fiecare picioruș al nervurii. Acesta a fost primul motiv. Merg în continuare la fel pe toate motivele. Și așa mai departe până ajung de unde am plecat. Înspre sfârșitul rândului, mai am un ochi de lanț aici, fac picioruș lung. Am ajuns la nervuri, mai am o nervură de făcut. Și închid rândul cu picioruș alunecat. Și acum, ca să pun în evidență această dungă, următorul rând îl voi face asemănător cu rândurile lucrate până acum, până aici la dungă, adică cu acest rând. Însă, noi aici avem 7 piciorușe lungi. Aici ar fi al doilea rând de 7 piciorușe. În logica lucrului urmează un rând cu 8 piciorușe lungi. Deci, practic, cresc de la 7 piciorușe la 8. Și am zis așa că întotdeauna la rândul de creștere voi face un picioruș pe primul spațiu de lângă nervuri. Acum, pe acest spațiu de lângă nervuri, eu am făcut un picioruș lung. Deci, ca să fac un picioruș aici, pe primul spațiu, trebuie să fac un picioruș imediat după primul picioruș lucrat în rândul anterior. Haideți să facem. Deci, pentru început, ridic acest picioruș al nervurii, format din 3 ochiuri de lanț, mai fac un ochi de lanț despărțitor
Și acum fac un picioruș lung, așa cum am spus, după primul picioruș lucrat aici, pe această dungă. Nu pun la socoteală piciorușele nervurii. Deci, practic, piciorușul îl fac aici. Acum fac un ochi de lanț și merg la fel ca și la rândurile de mai jos. Sar 2 piciorușe, mă duc în următorul. Ochi de lanț, iar sar 2, mă duc în următorul. Ochi de lanț și așa până la mijloc. Și acum mai am 2, am ajuns la mijloc. Fac aici un picioruș lung și mă verific. Trebuie să am în afară de acest picioruș de pe nervură 8 piciorușe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Este bine. Aici pe mijloc am făcut un picioruș, fac 2 ochiuri de lanț și tot aici încă un picioruș. Un ochi de lanț și acum în oglindă. Sar 2 piciorușe, mă duc aici, picioruș lung, ochi de lanț, sar 2, mă duc aici, iar ochi de lanț și așa mai departe până la nervuri. Am ajuns la nervuri, acesta este al 8-lea picioruș de pe jumătatea aceasta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E bine. Am făcut piciorușul, fac un ochi de lanț. Am ajuns tot mai bine cu un picioruș înainte de nervură. Pe acesta îl sar și mă duc și fac cele 2 piciorușe ale nervurii. Un ochi de lanț și reiau motivul. Aici la început sar acest picioruș, mă duc aici, fac picioruș lung, ochi de lanț și merg în continuare la fel ca aici. Fac așa pe tot rândul. Am ajuns la sfârșitul rândului de 8 piciorușe, îl închid și pe acesta. Deci asta e prima bridă, aceasta este a doua și închid cu picioruș alunecat în al 3-lea ochi de lanț al primei bride. Acum merg și fac următoarea dungă. Modul de lucru este absolut la fel cu cel de la prima dungă. Adică ridic 3 ochiuri de lanț corespunzător piciorușului de pe nervură. Pe primul ochi de lanț fac un picioruș lung. Pe piciorușul următor alt picioruș. Și reiau în aceeași manieră. Pe ochiul de lanț picioruș. Pe piciorușul din rândul anterior, alt picioruș. Merg așa până la mijloc, aici fac un picioruș lung, 2 ochiuri de lanț și tot aici încă un picioruș lung, merg așa până la nervuri, nervurile le mențin și merg în continuare la fel, pe tot rândul până ajung de unde am plecat. Acum, după ce am încheiat a doua dungă, am trecut la următorul rând, care seamănă cu acesta în care aveam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 piciorușe, dar aici am făcut o creștere și deci aici am 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 piciorușe. Apoi am trecut și am făcut cea de-a treia dungă pe care am făcut-o identic cu dungile anterioare. Acum urmează să pregătesc bordurarea acestei fuste. Bordurarea o voi face cu bride de câte 3 ochiuri de lanț prinse pe acest rând cu piciorușe scurte. Intru între ele și fac un picioruș scurt. Fac 3 ochiuri de lanț și închid aceste ochiuri de lanț după 3 piciorușe. 1, 2, 3. Aici. Picioruș scurt. Iar 3 ochiuri de lanț. Număr 1, 2, 3. Aici. Picioruș scurt. 3 ochiuri de lanț. Și fac așa tot segmentul până la mijloc.
Aici mai am 1-2 piciorușe, deci al treilea ar fi chiar în mijlocul segmentului. Deci fac 1-2-3 ochiuri de lanț și mă duc pe mijlocul segmentului, fac piciorul scurt. Aici pe mijloc fac 3 ochiuri de lanț și mai fac un piciorul scurt tot aici pe mijlocul segmentului și acum merg în continuare în mod obișnuit. 3 ochiuri de lanț, număr 1, 2, 3. Fac piciorul scurt și merg așa până la capătul segmentului, pe cea de-a doua jumătate a motivului. Unu, doi, trei. Observați că am încheiat și ultima jumătate a motivului, iar piciorușul scurt se află chiar între cele două piciorușe ale acestei nervuri, ceea ce înseamnă că este bine. Avem simetrie cu cealaltă nervură. Mergem în continuare pe toată circumferința până ajung de unde am plecat. Am ajuns la capătul rândului, am făcut cele 3 ochiuri de lanț care formează ultima bridă și acum închei această bridă cu picioruș alunecat la baza primei bride, în piciorușul scurt lucrat la început. Mai fac un ochi de lanț de siguranță și tai firul. Am încheiat și fusta îngerașului și acum trec să fac bordurarea atât pe poalele fustei, cât și aici, pe marginea acestei bluze. Bordurarea o fac cu un fir auriu, este un fir multiplu, nemercerizat, care are în componență lurex pe suport de mătase, pus în 3 fire și 3 fire de lame auriu. Cu acest fir se va lucra puțin mai greu. Prind firul pe o bridă. Aici am terminat, deci îl prind în altă parte, aici să spunem, îl trag, îl înnod. Un singur nod este suficient. Schimb și croșeta, pun o croșetă puțin mai mare ca să prind bine toate firele care intră în componența acestui fir cu care fac bordurarea. După ce am înnodat firul, vin aici și fac un picioruș scurt. Am grijă să prind și acest fir pe dedesubt în timp ce lucrez. Fac 3 ochiuri de lanț. Cobor tot în bridă și fac un picioruș scurt. Aici, pe piciorușul scurt dintre bride, fac un picioruș alunecat și trec la următoarea bridă. Picioruș scurt, 3 ochiuri de lanț, picioruș scurt, pe aceeași bridă. Trecerea o fac cu un picioruș alunecat, care îmbracă piciorușul scurt din rândul anterior. Mă duc la următoarea bridă și fac la fel. Picioruș scurt, 3 ochiuri de lanț, picioruș scurt. Picioruș alunecat peste piciorușul scurt din rândul anterior. Trec la următoarea bridă. Acum renunț la acest fir și îl voi tăia pentru că l-am prins suficient în lucru. Următoarea bridă, piciorul scurt, 3 ochiuri de lanț, piciorul scurt. Îmbrac piciorușul acesta cu picioruș alunecat și acum sunt la brida de la vârf și voi face aici pe mijlocul motivului un colțișor la fel ca și celelalte. Deci intru pe aceste ochiuri de lanț cu picioruș scurt, fac 3 ochiuri de lanț, tot aici încă un picioruș scurt, îmbrac acest ochi cu un picioruș alunecat, intru pe bridă cu picioruș scurt, 3 ochiuri de lanț, picioruș scurt. Fac trecerea la următoarea bridă cu un picioruș alunecat,
Acum și firul acesta îl voi prinde pe dedesubt în lucru. Modul de lucru e același. Deci am făcut colțișorul, fac trecerea cu picioruș alunecat, mă duc pe următoarea bridă, 3 ochiuri de lanț, picioruș scurt, picioruș alunecat și merg așa în continuare până ajung de unde am plecat. Sunt spre sfârșitul rândului, de fapt mai am o singură bridă de făcut, un singur colțișor. Am făcut piciorușul alunecat, intru pe bridă, picioruș scurt, 3 ochiuri de lanț, picioruș scurt și picioruș alunecat aici pe piciorușul scurt. Intru pe următoarea bridă la baza ei și mai fac un picioruș alunecat, fac un ochi de lanț de siguranță și tai firul. Îl voi tăia mai lung așa să-l pot ascunde pe dedesubt cu acul. Acesta a fost rândul de bordurare al poalelor fustei. Acum bordurez bluza sau platca acestei rochițe. Acesta este spatele îngerașului, m-am orientat după cap și bordurarea vreau să o încep tot de la spate. O să prind firul aici, pe primul motiv al spatelui, așa cum mă uit eu acum. Am prins firul pe o bridă. Modul de lucru de la colțișorii acestei bluze este asemănător cu modul de lucru de la poalele fustei. Adică, intru pe bridă, fac un prim picioruș scurt, 3 ochiuri de lanț și tot pe brida aceasta încă un picioruș scurt. Am grijă să prind în lucru și acest fir de capăt. Acum mă duc pe acest picioruș scurt dintre bride și fac un picioruș alunecat. Mă duc pe următoarea bridă în același fel. Picioruș scurt, 3 ochiuri de lanț și iar picioruș scurt pe aceeași bridă. Acum, în mod normal, ar trebui să fac aici un picioruș alunecat, însă vreau să fac un vârf al acestui motiv și atunci, doar pe aceste piciorușe scurte din dreptul vârfurilor, adică pe acesta, o să intru cu picioruș scurt, fac 3 ochiuri de lanț și închid aceste ochiuri de lanț cu picioruș alunecat tot pe acest picioruș. Acum trec la următoarea bridă și lucrez în mod obișnuit. Deci intru pe bridă cu picioruș scurt, 3 ochiuri de lanț, tot aici picioruș scurt. Pe piciorușul scurt dintre bride fac picioruș alunecat, merg la următoarea bridă, picioruș scurt, 3 ochiuri de lanț, picioruș scurt, iar pe piciorușul scurt dintre bride, picioruș alunecat. Continui așa pe toată circumferința până ajung de unde am plecat. Am încheiat și bordurarea la această bluză, încheierea am făcut-o aici. După ce am tăiat firul, l-am ascuns și pe el pe dedesubt cu acul și astfel am terminat această roche a îngerașului. Bineînțeles că rochița se va strânge așa și vom avea o rochiță cu falduri. Vom vedea acest lucru când facem fixarea. Acum trec să fac aripioarele acestui îngeraș.